Salutare, dragi prieteni, suntem din nou la locul meu de muncă și vreau să vă spun că speranța și dorința mea este ca toate aceste biciclete second hand să facă obiectul viitoarelor trageri la sorți pe care le avem pe canalul nostru Haz de Caz, duminica, da? În fiecare duminică de la 8:30 în live-ul nostru și mai mult decât atât, cu ajutorul vostru și îmi pun foarte mare bază în voi, vreau ca acest grup de biciclete și nu numai, pentru copii, să putem să le aducem în România și apoi să le donăm împreună copiilor din Valea Screzii sau Valea Plopului. Puteți să găsiți aici mai multe despre copiii din Valea Screzii, da? Căutați, o să vedeți ce se întâmplă acolo, e un lucru minunat, sunt foarte mulți copii, cam de toate vârstele acolo, cărora le aprinde foarte bine aceste biciclete. Deci mă bazez pe voi, rămâneți alături de noi, după cum știți, noi facem live în fiecare dimineață, iar duminică dimineața tragem la sorți și avem câștigători, da? Care se vor bucura de aceste biciclete. Și împreună, până de Paște, am eu speranța că vom reuși împreună să ducem aceste biciclete și nu numai, da? Speranța mea este că vom dubla acest număr de biciclete, îl vom dubla ca să putem să ajungem acolo pregătiți la copiii din Valea Plopului, da? Împreună suntem puternici. Rămâneți aproape!